Dacă senzorul de gaz se declanșează, primul lucru care trebuie făcut este să se deschide larg fereastra, după care se va suna la EON Intervenție la numărul de telefon 0800 800 928. Se așteaptă intervenția echipei de la EON, care are loc în 10-15 minute din momentul în care s-a făcut apelul telefonic. După verificarea instalației de gaz de către echipa de la EON Intervenție, se decuplează electrovalva de la contorul de gaz situat pe holul blocului. Facem capacul de plastic care protejează butonul de la electrovalvă. Tragem de buton în exterior. În acest moment avem din nou gaz în apartament, după care se montează înapoi căpăcelul transparent de plastic.